Spuneți-ne care este situația, când vom vedea următoarele platforme subterane de gunoi în Alba Iulia? În acest moment avem două platforme îngropate funcționale, una la fostul cinematograf Columna și cealaltă lângă blocul 280. Sperăm ca anul acesta, în bugetul pe 2017, să putem prinde o sumă de bani pentru a mai construi măcar două în decursul anului. E important de știut că ele fac față cu brio la cerințele noastre. Din păcate, există mici neajunsuri și va trebui să le rezolvăm. Una din ele, în acest moment, este nefuncțională din punct de vedere al golirii buncărelor, pentru că s-au tăiat sau s-au furat furtunele hidraulice. Deci va trebui să vedem să nu ajungem în situația asta și cu celelalte. Altfel, este comodă, nu lasă să se amestece gunoiul de către oamenii care caută în gunoaie și mai ales vara nu se simte miros. Deci cred că ar trebui încetul cu încetul să înlocuim rampele existente cu cele îngropate. În momentul inaugurării actualelor platforme se promiteau alte câteva platforme, cel puțin în Alba Iulia. Acest lucru nu s-a întâmplat în decursul anului trecut. De ce anume? Așa este. Vina este și a noastră pentru că n-am reușit să identificăm și să facem actele pentru a le amplasa în zona de blocuri din cartierul Cetate. Se lucrează la acest lucru. Dar sigur și proiectul pe care îl aveam împreună cu Societatea de Salubrizare a tărăgânat datorită problemelor care au apărut cu depozitarea gunoiului, cu transportul gunoiului și care au fost prioritare.